Bună ziua! Bună ziua, pânzele Lenuța! Bună ziua și la mulți ani, draga mea! După cum îmi zâmbești, am impresia că m-ai recunoscut. Mă numesc Rodica Carauș, deci... O urmărești psurioara mea, da? Să știi că eu sunt la ea în ospeție acum. Mai târziu o să te salute și ea. Uite, Pansela, scuză-mă, te rog, e un nume care nu l-am auzit niciodată. Eu astăzi vin la tine pentru că ești o magiată, draga mea. Vin cu un sincer la mulți ani. Să fii sănătoasă, să ai parte de tot ce este mai bun, pentru că ai un suflet mare. Mi-a vorbit cineva drag foarte bine despre tine și eu am pregătit o poezie, așa cum tu bine știi. Te rog frumos să mă asculți, da? Și să o savurezi din plin această poezie. Toată pentru tine am scris-o din tot sufletul. Am emoții mari, cred că le ai și tu. Uite, eu înregistrez momentul. Așa, o spun telefon aproape. E iarnă iar în sat. Se apropie Crăciunul. Vreau să mai stăm la sfat, lângă cuptor, străbunul, la vatra strămoșească, unde tot s-a început, din ziua fericită în care te-am născut. Mi te-am dorit din suflet și Domnul mi te-a dat. Fetiță inteligentă, ai mers la grădiniță, îți dădeam ce e mai bun, îți cumpăram hăinițe, fundițe colorate, la școală tot purtai, învățai bine mamei și premii tot luai. Eram orgolioasă atunci de sărbători când mă felicitai cu drag de atâtea ori. Îmi amintesc și acum de Sfântul Neculai, căci printre daruri multe surprize mai găseai. Odată înghetuțe, două bețe ți-am pus. Tu fiind pricepută, cu glas și ret mi-ai spus că moșul nu există. Știai că am fost eu, căci ai găsit copacul și urmele în zăpadă. Și au mai fost momente când în flagrant m-ai prins, cum pun daruri sub brad. Eu asta n-am uitat. Când ați crescut mai mari, s-au făcut mari și grijile. Și ați fost lângă mine când mă lăsau puterile. Ne-am susținut în toate și încet am reușit. Chiar de-am plecat departe, la mine ai venit. De știi ce fericit am fost când m-ai surprins plăcut în seara de Crăciun, ce emoții am trăit. A fost pe neașteptate și asta m-a uimit. Chiar îmi venea să plâng, atât m-am zăpăcit. Ești diamant în viața mea, rar și fără de preț. Te-am învățat cum să iubești, pe tot să-i îndrăgești. Atât ești de înțelegătoare și sunt mândră de tine. Ești marea mea realizare. Îți mulțumesc, destine. În tine eu găsesc nu doar o simplă fiică, ci o prietenă de viață, Pansela, mami mică. Îmi pare rău că azi nu pot fi lângă tine, dar inima de mamă cu pași grăbiți mai vine. Și-ți doresc din suflet a vieții fericire, să nu știi de necaz, doar plină de iubire. Chiar dacă timpul trece și anii sunt mai mulți, tu crești în frumusețe și dorul îl asculți. Iar mama ta te va iubi, acum și întotdeauna. Luceafărul te va păzi și soarele și luna. De ți-e greu sau de ți-e bine, să nu uiți să vii la mine. Pe aripi de dor, pe aripi de cânt, să știi că ești în al meu gând. La mulți ani, Pansela Lenuța! Să fii sănătoasă! Eu îți mulțumesc că mă urmărești și că apreciez ceea ce fac. Și cred că după surpriza de azi, încă mai mult o să mă urmărești, sper. Vrei să-i transmiți ceva mamicii tale, draga mea? Care mă
Cred că asta este cel mai frumos pentru o mamă. Mai ales că ai spus-o cu lacrimi în ochi. Uite, Pansela, vreau să-ți dedic o melodie frumoasă. O melodie frumoasă care se numește Doar o fată mama are. Să fii sănătoasă, draga mea, la mulți ani. Am emoții, dar emoțiile sunt vibrațiile sufletului. Pentru că atunci când faci ceva din inimă, nu poți altfel. Dorul meu e unul mare, doar o fată mama are. Mulțumesc lui Dumnezeu, e așa cum am vrut el. Grijile din dor pornite și nopțile nedormite, pe toate le-am pus la cale. Și uite că fata-i mare, grijile din dor pornite și nopțile nedormite, pe toate le-am pus la cale. Și uite că fata-i mare. Spune-mi, lume, spune-mi tu, dacă zic bine ori nu. Știu cum dorul te retoarce, firul numai mama și copilul. Scuze. Spune-mi, lume, spune-mi tu, dacă zic bine ori nu. Știu cum dorul trece timpul, numai mama și copilul. Seara când ajung acasă, mama mă îndeamnă la masă. Mă cuprinde, mă jelește, știe că mama muncește. Rucă-mă așa în spinare, doar o fată mama are. Pentru ea muncesc către lumina ochilor mei. Rucă-mă așa în spinare, doar o fată mama are. Pentru ea muncesc către lumina ochilor mei. Spune-mi, lume, spune-mi tu, dacă zic bine ori nu. Știu cum dorul trece firul, numai mama și copilul. Draga mea Pansela, am ales așa o piesă de suflet, cer scuze de emoții. Am cântat-o pentru prima oară. Mămica ta te iubește și multe nopți nedormite a avut. Și cred că acum că ești mare, îți doresc din suflet să fii și tu cât mai curând mămică, atunci când o să fie, când o să fie timpul, da? Și o să înțelegi încă mai bine. Eu am o fetiță și știu cum este. Uite, ca să te las așa pe o notă mai veselă, vreau să te blestem să-ți fie bine. Ok? Să fii sănătoasă la mulți ani încă o dată. Și când vii în Sicilia la mămica ta, te rog frumos, te oprești la etajul întâi. Bine? Eu îi mulțumesc doamnei Mia pentru încrederea pe care a avut-o în mine. Cea mai mare împlinire este atunci când în iubire ești dorit la fel de tale de perechea vieții tale. Nu trăim pentru avere, ci pentru o mângâiere. Asta e un vis împlinit când iubești să fii iubit. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Draga mea Pansela, 32 de ani frumoși, ca florile, ca știne. Să fii sănătoasă. Banii n-aduc fericirea, dar ei întrețin iubirea. Deci muncește și trăiește, că degeaba viața trece.
Nu iubesc cei ce n-arată dragostea adevărată, pe secretul de-l ghicești, e să dai și să primești. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cu mar de focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cu mar de focul. Să știi că mă bucur că mămica ta s-a adresat la mine și am reușit astăzi să-ți fac ziua mai frumoasă. Visele să se împlinească, să ai o viață frumoasă, să trăiești, să ai de toate, bani, iubire, sănătate. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cu mar de focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum ar de focul. Îți doresc din suflet să iubești cum ar de focul și să fii iubită. Să fii reciproc. Da? Mulțumesc din suflet. Îți doresc petrecere frumoasă și să vii cât mai des la mămica ta. Ok? O să încerc. Trebuia să fim împreună azi, da. Eu știu că o să vină peste câteva zile la tine, așa că o să recuperați. Da, da. Dacă ceva, când este mama ta la tine, un sunet și eu vă mai fac un cadou muzical împreună să vă văd. Ok? Da. La mulți ani, draga mea. Mulțumesc din suflet. Mulțumesc să fii sănătoasă. Și eu totuși cred că ceva acolo nu e în regulă. Nu poate să fii 32. Eu cred că e alin contrariu. 23. La sigur nu arăți de 32. Eu aș îndrepta candelele pentru pe tort astăzi. Ok? Nu le-am cumpărat, mamă, o zis. Foarte bine. Cel mai bine. Multă sănătate în continuare, draga mea, și zi frumoasă. Mulțumesc din suflet și multă sănătate și vouă. Mersi. Mulțumesc mult. Pa, pa. Pa, pa.